Tragedia a avut loc în comuna Negomir. Maria Popescu a adus copilul pe lume la lumina lumânării pentru că locuința sa nu este racordată la energie electrică. Nu era prima naștere acasă, iar familia nevoiașă era deja în atenția asistenților sociali. Și-a găsit-o concubină lângă, colocată lângă ea. Și ea moartă. Nu trebuia să mai nască. I s-a pus în vedere de către medic. Era la 12 ani naștere. Că ea a mai născut, zice că a mai născut acasă și nu era frică. Părinții concubinului său au fost anunțați în legătură cu nașterea ca despre un fapt banal. Când ăștia au venit oamenii, eu eram dormeam atunci și nu știu nimic din noaptea aia. Nu știu dacă a ajutat sau nu știu, că era venit în vale la noi. Și azi noi dormeam. Și face, bă, tată, hai și tu în deal că muri Maria. Nu vă văd de minte, dar vă văd să-i uși. Du-i de oată până în azi, vezi, așa e. Și-a dus asta până în azi, bă, așa este. Medicii de la ambulanță nu au mai putut face nimic pentru a o salva pe femeie, însă fetița este acum în afara oricărui pericol și asta pentru că, înainte de a-și da ultima suflare, mama i-a tăiat cordonul umbilical. Mă gândesc că s-a secționat cu ceva cordonul și s-a pus o pensă de hemostază pe cordon, ca altfel copilul n-ar fi ajuns la spital. Pe data de 29 iunie 2013 a fost adus la spital un nou născut. Nașterea a avut loc acasă. Nou născut era eutrofic cu parametrii biologici normali, o greutate de 3 kg și 200 de grame, lungime de 51 de centimetri, care nu a pus probleme de sănătate. Bărbatul nici nu vrea să audă de ceilalți 4 copii cu care locuiau, așa că protecția copilului i-a preluat în plasament de urgență. În cazul său, oamenii legii se pot autosesiza pentru comiterea infracțiunii de lăsare fără ajutor, care se pedepsește cu închisoare de până la un an sau cu amendă penală.